Pentru astăzi am pregătit un clip destul de interesant, zic eu. Vă voi arăta care sunt, în opinia mea, cele mai mari greșeli în machiaj. Astfel îmi voi împărți fața în două, iar pe această parte mă voi machia corect, din punctul meu de vedere, iar pe această parte voi folosi greșeli. Înainte să încep, trebuie să menționez vreo două lucruri. Scopul acestui video este pur și simplu educativ, sper să nu se supere nimeni. În acest video nu vreau să spun că eu le știu pe toate. În machiaj se învață ceva nou în fiecare zi, tehnicile se schimbă, ceea ce este văzut ca frumos se schimbă de asemenea. Unele dintre aceste greșeli le făceam și eu înainte sau poate încă le mai fac în mod inconștient. Iar în al doilea rând, la sfârșit, probabil, machiajul va arăta puțin cam exagerat, pentru că automat eu voi exagera fiecare greșeală pentru a mă face înțeleasă sau pentru a evidenția cât mai bine greșeala în sine. Iar dacă nu v-ați abonat la canalul meu până acum, vă invit cu mare drag să o faceți mai jos și să dați like acestui video la sfârșit dacă v-a plăcea ce veți vedea. În primul rând, înainte să aplicăm orice alt produs pe față, trebuie să aplicăm produsul de îngrijire și de pregătire a tenului. Eu pur și simplu am folosit un toner și o cremă destinată tipului meu de ten. Un produs pe care îl voi aplica este un fond de ten. Astfel, ca produsele de îngrijire, fond de ten trebuie să ni se potrivească, adică să fie pentru mine respectiv un fond de ten pentru tenul gras sau mixt. Voi folosi astăzi pe acesta de la Catrice HD Liquid Coverage și îl voi aplica cu un beauty blender într-un strat foarte subțire. Atunci când e vorba de fond de ten, acesta trebuie să mi se potrivească în sensul în care trebuie să aibă subtonul potrivit. În cazul meu, eu am subtonul neutru, iar acesta are subton neutru. Și trebuie să nu fie nici prea închis, nici prea deschis, pentru că astfel se va cunoaște. Nu aplic fondul de ten pe pleoapă, pentru că eu le-am destul de uleioase și astfel voi aplica un primer. Am aplicat un strat destul de subțire pentru că nu am nevoie de o acoperire foarte mare, iar ceea ce vreau să acopăr pot veni apoi cu concealer, unde consider că este cazul. Pe această parte, în schimb, voi aplica mult produs și voi alege un fond de ten care are un subton care nu mi se potrivește deloc. Mai exact, voi alege un fond de ten care are subtonul foarte roșiatic și îl voi aplica pe toată fața, pe pleoape și pe buze. Iar aici nu îl voi întinde pentru că va rămâne acel efect de mască, se va cunoaște unde se termină fondul de ten. Și mi s-a întâmplat de multe ori să mi-aleg fondul de ten greșit, pentru că în magazin de multe ori acea luminită îi duce în eroare, dar dacă se întâmplă acest lucru, să nu fie ton pe ton fond de ten cu tenul nostru, putem face să meargă dacă îl întindem și pe gât și aplicăm și pe ureche. Sper că m-am încurcat, voiam să fac exact invers pe partea asta, să fac machiajul corect, iar pe acesta machiajul greșit, dar m-am încurcat, în fine nu mai contează. Diferența arăt ca un doblecel. Acum voi trece la concealer. Trebuie ales și în funcție de problemele pe care le avem. Dacă nu avem cearcăne sau pungi sub ochi, nu este nevoie să ne alegem un concealer foarte, foarte puternic și trebuie să fim atenți și la culoare, la subtonul pe care îl are, la fel cum trebuie să avem grijă și la fondul de ten. În cazul meu, eu trebuie să-mi aleg un concealer care este tot cu subton neutru, dar să fie mai deschis cu maxim 2 tonuri. Dacă îl alegem mult prea deschis, va fi un contrast mult prea puternic și nu va arăta deloc natural. Acest lucru vă face aici. Pentru această parte o să aleg concealerul de la Essence cu subton neutru. Dacă vi se pare că este prea deschis concealerul, puteți amesteca cu puțin fond de ten și vă faceți propriul amestec. Îl voi întinde în colțul intern, unde este destul de închis și întunecat, și aici. Nu trebuie să aplic mai mult decât este nevoie și eu să aplic cu această parte cu care am întins și fondul de ten. Se va blândui mult mai bine și mai natural.
Pe această parte voi veni cu o culoare mult prea deschisă, dar de această dată cu un subton galben. Aici, după cum vedeți, am folosit un fond de ten cu subton roșu, iar acum voi alege un concealer cu subtonul galben și îl voi întinde cam așa. Voi trage foarte mult și în această zonă. Aplic inițial cu degetul. Următorul produs pe care îl voi aplica este pudra, pentru că nu vreau să am pete pe această parte. Iar cu o pensulă voi aplica un strat destul de subțire pe toată fața, pentru că cum am spus, nu vreau să am pete când voi aplica bronzerul. Întind excesul de produs care s-a adunat aici. Restul feței, unde știu că nu am tenul gras, vin cu o pensulă mai pufoasă. Aici nu voi seta pe toată fața, ci voi aplica cu burețelul foarte multă pudră sub ochi. Nu o să îndepărtez excesul de aici, îl voi lăsa acolo. Pentru că nu aplic uniform pudra și având în vedere că am aplicat mult produs cremos, este posibil ca produsele să se amestece și să aibă un aspect destul de neplăcut. Pentru bronzul voi folosi un bronzer compact, l-am ales pe acesta de la Chocolate Soleil. Este important să alegem o culoare care să nu fie nici prea caldă, dar nici prea rece. Dacă va fi prea caldă, va arăta mult prea portocaliu pe tenul nostru, iar dacă va fi mult prea rece, va arăta pământiu, noroios pe față și nu are un aspect plăcut. Acum voi veni cu o pensulă și voi îndepărta pudra de aici. Deja mi s-a strâns produsul foarte ciudat. Este foarte important și cantitatea pe care o aplicăm. Aici mi s-a strâns. Pe această parte voi aplica o nuanță mai rece de contouring. Vedeți, are un subton rece, este mai spre gri. Voi aplica o umbră, însă nu voi aplica unde trebuie să vină ea în mod normal, ci voi aplica puțin mai jos. Făcând acest lucru, îmi va schimba fizionomia feței și îmi va trage fața în jos oarecum. Aici am aplicat în sus pentru un efect de lifting al obrajilor, a pomeților, iar aici va arăta diferit. Și pentru că nu am aplicat pudră, deja am început să am o pată. Ați observat, aici mai întâi am tapotat și apoi am întins produsul. Aici am venit și am frecat direct și deja am început să-mi se ridice din fondul de ten și s-a înditat mai pata. O să o trag puțin mai în jos ca să vedeți ce vreau să spun. Pare că am un braț aici mult prea mare. Următorul produs ar fi blush-ul, care este destul de personal. Unora nu le place blush-ul, altora le place foarte mult să aplice blush, însă el nu este doar pentru a adăuga puțină culoare, ci și el contribuie la sculptarea feței, să spunem așa. Un alt aspect important este că el trebuie ales tot așa în funcție de ce tip de ten aveți. Dacă aveți tenul mai gras sau mixt, este de preferat să alegeți un blush mat, iar dacă aveți tenul uscat
sau matur, puteți alege și blush-uri mate, însă vor arăta mai bine cele puțin sidefate pentru că vor adăuga lumină feței. Nu se recomandă să se aplice un blush sidefat pe un ten gras sau mixt, pentru că acel ten oricum are tendință de îngrășare, iar în zona deja, să spunem, va avea exces de sebum, va străluci, iar acel blush sidefat va atrage și mai mult atenția asupra acestui lucru pentru că el reflectă lumină. Așadar, eu pe această parte voi folosi un blush mat, este destul de roz, pare destul de roz, însă voi aplica puțin și îl voi poziționa așa strategic. Excesul îl tapotez pe mână, tapotez încet pentru a pune culoarea și apoi voi trage puțin în sus pentru un efect de lifting. Trebuie să se blenduiască frumos unele în altele. Cam asta este un principiu de bază al machiajului, ca totul să fie blenduit, să nu se vadă margini dure, să nu-ți poți da seama unde începe blush-ul, unde se termină, unde începe bronzerul. Să fie totul un melanj frumos. În această parte voi veni cu un blush foarte, foarte sidefat, extrem de sidefat. Mie îmi place să-l porc pe ăsta, dar într-un stat foarte subțire pentru că veți vedea. Voi îndepărta excesul și voi freca direct, dar voi aplica numai pe centrul obrazului. Dacă puteți vedea, dar deja am o textură foarte urâtă aici, pe centrul feței. Este foarte strălucitor. Bun, că am lămurit acest aspect al blush-ului, vom trece la iluminator. La fel și acesta trebuie ales cu grijă, spune eu, pentru că dacă va fi mult prea deschis, pentru tenul nostru vom avea un filtru din acela gri, o umbră gri. Iar dacă este prea închis, se va vedea foarte inestetic pe față. Pentru această parte voi aplica highlighterul de la Zoeva, acesta. Trebuie să am grijă cu el, pentru că dacă aplic foarte, foarte, foarte mult, voi avea acel filtru gri. Dar dacă aplic în cantități moderate, va arăta foarte bine pe față. Highlighterul este foarte important să-l aplicăm în zonele în care lumina ne atinge fața în mod natural. În cazul meu este aici, aici, vă vedeți, dacă mă întorc și în această zonă și puțin pe vârful nasului. Așa că acolo voi aplica și eu. Iar pentru această parte a feței am ales un iluminator care este destul de închis pentru mine. Dacă aplic cam mult, iluminatorul ar trebui să se oprească undeva cam pe aici, dar eu îl voi aplica cam până pe centrul feței. Mi se pare foarte urât. Se pare că se vede foarte urât acest lucru. Haideți să trecem la sprâncene. Este important să reținem că sprâncenele au rolul de ne a înrăma fața. Ele nu trebuie să iasă în evidență foarte mult, nu trebuie să fie primul lucru pe care o persoană îl observă la noi. El trebuie să se piardă frumos așa în peisaj și ar trebui să aibă un subton rece. Eu pe această parte voi folosi această culoare, este un blond cenușiu. Începe prin a împieptăna sprânceana pentru a scăpa de tot praful care s-a strâns în ele, iluminator, puz, așa mai departe. Pe această parte nu voi exagera să folosesc cea mai închisă culoare, eu voi folosi pe aceasta care este, în realitate se vede mult prea roșcată, este un maro roșcat. Nu voi pieptăna sprâncenele și voi începe fix din capul sprâncenei. După cum ați văzut aici, mai întâi coada și ce mi rămânea pe pensul, veneam și aplicam în capul sprâncenei. Iar aici voi începe direct din cap și îl voi și face mai lat. Sprânceana trebuie să fie într-un gradient așa armonios, însă voi aplica cu aceeași intensitate far pe toată sprânceana.
După vedeți, am aplicat destul de neglijent, dar totodată și geometric și am schimbat oarecum forma, am tras răsfrânceana mult mai în jos și nu prea arată natural, la fel și intensitatea colorii sprâncenei cât și forma ei nu este deloc naturală și par mult mai supărățică, serioasă. Sprâncene mi se pare că sunt atât de importante și schimbă atât de mult fizionomia feței și ceea ce transmitem noi. Bineînțeles, vom trece la machiajul ochilor. Pe această parte, cum ați văzut atunci când am aplicat fondul de ten, am aplicat și pe pleoapă, iar aici nu am aplicat nimic. Pe această parte voi veni și voi aplica un primer. Voi folosi pe acesta de la Essence. În mod normal, dacă nu aveți pleoapele foarte grase, puteți aplica un strat subțire de concealer pe care să-l setați cu pudră și veți fi în regulă, însă în ultima perioadă eu am început să prefer să aplic o bază de machiaj pentru că este mult mai cerată. Pentru machiajul ochilor cred că voi realiza o linie de tuș, pentru că și eu înainte aveam probleme cu linia de tuș și am observat că majoritatea persoanelor nu realizează linia de tuș pentru că le este frică că nu le va ieși dreaptă sau strâmbă, nu le va ieși la fel la ambii ochi, nu va arăta simetric. Așa că asta voi face astăzi pentru că linia de tuș schimbă foarte mult forma ochilor. De obicei cu linia de tuș poți corecta foarte ușor ochii descendenți, ascendenți. De obicei la ea se apelează atunci când vine vorba de a corecta o formă. Voi veni cu o nuanță de bază. Eu voi veni cu o culoare de tranziție. Și voi trage de far pentru a ridica ochiul, pentru că eu am ochii destul de drepți. Nu sunt nici ascendenți, nici descendenți. Eu vreau să trag în sus. Pe arcadă voi veni cu același iluminator pe care am aplicat și pe față. Sunt mai puțin aici pentru a reflecta lumina. Linia de tuș o voi realiza cu acest gel de la Inglot, este numărul 90, cred. Este un maro foarte închis. Nu prea vreau să vin cu negru pentru că mi se pare prea dur pentru acest machiaj de astăzi. Gelul maro mi se pare mai soft și că se integrează mai bine în machiajul nostru. Voi lua o astfel de pensulă de eyeliner. O uit drept și să trasez direcția liniei. Și o voi prelungi și în colțul intern pentru a da acel efect de alungire, de o pisică. Pe linia apei voi veni cu un creion maro. Iar plapa de jos voi veni cu aceeași nuanță pe care am aplicat-o în pliu pentru a scoate și mai mult ochii în evidență, pentru a-i scoate în față. Pe această parte eu mai încep mai întâi prin a aplica un iluminator pe arcadă. Vă alege o culoare tot din această paletă. Acestea sunt iluminatoare, dar sunt foarte, foarte, foarte puternice. Eu prefer să le folosesc pe acestea în colțul intern pentru că reflectă foarte tare lumina și sunt foarte pigmentate. Dar îl voi aplica pe arcadă. După cum vedeți, este un contrast foarte mare și pentru că este mult prea deschisă culoarea, există acel filtru gri. Și voi trage în jos aici. Și automat îmi va trage ochiul tot în jos. Nu voi aduna excesul de aici, pur și simplu voi veni cu aceeași culoare pe care am aplicat-o și pe acest ochi. Și o voi aplica doar pe pleoapa mobilă. Și acest lucru nu îmi va deschide ochiul, nu îl va face mai mare. Această linie de aici o voi face mult prea groasă și apoi subțire. Voi trage linia mult prea în jos
și voi face celebra buclă care nu arată bine pe absolut nimeni. Iar în colțul intern o voi face mult prea lungă. Voi aplica acel creion și aici, prin ape. Voi aplica rimel ca în mod normal, nu cred că există prea mari greșeli când vine vorba de rimel. Am văzut unele persoane care nu aplică rimel pe genele de jos, mi se pare că acelea contribuie foarte mult la machiajul ochilor. Voi aplica și niște gene false, le-am dat acestea de la Model Rock. Îi contează foarte mult poziționarea acestora pentru că, din nou, dacă nu le aplicăm corect, ne vor trage ochii în jos. Pe această parte, pentru a nu se vedea banda genelor, voi veni cu puțin maro ca să o ascund, iar aici nu voi mai aplica nimic. Vedeți? Îmi trage ochiul în jos, aș putea să o aplic mult mai jos, însemnând să exagerez prea tare. Pentru buze vom aplica un ruj roșu. Oricui îi stă bine cu rujul roșu, însă este important să alegem roșul potrivit fiecărei persoane. Dacă nu sunt bronzată, nu îmi stă bine cu acel ruj foarte puternic, foarte aprins. Această parte voi folosi rujul acesta de la Colourpop, care este puțin mai cald și nu atât de vibrant. Voi face mai întâi conturul cu o pensulă de ruj. Iau puțin ruj și îmi trasez conturul. Iar pe această parte voi veni direct cu rujul, fără să mai am un contur în prealabil. După cum ați putut observa pe această parte, mi-am depășit într-adevăr puțin linia buzei, însă foarte puțin aici și aici. Iar aici totul este mult prea brusc făcut. Și linia nu arată natural. Ca un touch final, haideți să conturăm puțin și nasul. Nu este nevoie să vă conturați nasul dacă nu aveți nevoie, însă eu acum o fac numai pentru a îl readuce puțin la viață, pentru că mi se pare că s-a pierdut puțin în decor. Acesta este rezultatul final. Vă voi pune două cadre mai de aproape ca să puteți vedea diferențele între cele două părți. Așa să spuneți în comentarii ce părere aveți, dacă ați identificat și voi aceste greșeli până acum și dacă vi se par niște greșeli foarte mari. Sper că v-a plăcut demonstrația mea. Dacă v-a plăcut ceea ce ați văzut astăzi, vă rog frumos să dați un like acestui video și să-l dați mai departe. Vă rog frumos de asemenea să vă abonați și la canalul meu. Și mă aștept, bineînțeles, și pe Instagram, acolo unde postez machiaje noi, tutoriale, produse. Și pe acolo. Dați follow. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la clipul meu de astăzi, iar vă aștept cu foarte mare drag în clipul viitor. Vă pup!